Acest bărbat a locuit cu mama lui timp de peste 20 de ani. Dar când oamenii au descoperit ce făceau în acea casă, a fost atât de tulburător încât au sunat imediat la poliție. Jonas, un bărbat de 30 de ani, locuia cu mama lui într-o casă izolată din Texas. Casa era murdară, întunecată și avea un miros insuportabil. Vecinii evitau să treacă pe acolo. De ani de zile, nimeni nu intrase, nu aveau prieteni sau familie, doar ei doi trăind împreună pentru totdeauna. Dar în ultimele luni, ceva a început să atragă atenția. Zgomote ciudate, țipete năbușite și siluete moarte văzute prin crăpăturile ferestrelor. Până într-o zi, când un inspector al orașului a fost trimis la proprietate. Când a deschis ușa, ceea ce a văzut l-a făcut să fugă îngrozit. Ce făceau Jonas și mama lui în acea casă era atât de neobișnuit, atât de șocant, încât chiar și polițiștii au rămas înmărmuriți. Vrei să afli ce s-a întâmplat? Scrie familie în comentarii pentru partea a doua.